Marian Capet le sfătuiește pe femei să nu se streseze de Paște cu mesele sofisticate și nici cu părul. Un moț bine plasat și bucle legere fac minuni. Deși nu are timp nici să respire înainte de sărbători, hairstylistul vedetelor recunoaște că adoră să-și cumpere haine noi doar ca să simtă vibe-ul de Paște. Spune că face cadouri fără motiv și adoră să-i vadă pe ceilalți fericiți. E genul de om care apare cu o surpriză când te aștepți mai puțin. Vedetele vin mereu la el pentru schimbări de look, iar Capet zice că le citește energia și le oferă exact coafiura de care au nevoie. După ce a urcat pe scena de la Te cunosc de undeva, Marian spune că a învățat să nu-și mai pună limite și să se iubească fix așa cum e.